Bună, dragii mei! Astăzi vă voi prezenta crème à la crème, un desert rapid, perfect pentru zilele acelea când avem pofte de ceva dulce, dar nu prea vrem să ne complicăm prea mult prin bucătărie. Așadar, să lăsăm vorba deoparte și să începem să bucătărim. Pentru aluat vom avea nevoie de 12 ouă întregi, 2 plicuri de cremă au lait cu ciocolată pe care îl găsiți în orice supermarket și 12 linguri de zahăr tos. Pentru cremă vom avea nevoie de 2 plicuri cremă au lait de vanilie pe care la fel le veți găsi în orice supermarket, 300 de ml de lapte, 300 ml smântână pentru frișcă și opțional un pliculeț întăritor de frișcă. Pentru glazură vom avea nevoie de 150 de grame de unt la temperatura camerei, 150 de grame de ciocolată amăruie, 3 linguri de zahăr, 3 linguri de apă și 3 linguri de esență de rom sau coniac. Pentru început, luăm un bol încăpător și separăm albușul de gălbenuș. După ce am separat albușurile de gălbenuș, vom începe să mixăm albușurile până se vor albi la culoare și se va transforma într-o spumă ușoară. După cum puteți vedea, albușurile au devenit spumoase. În acest moment putem adăuga treptat zahărul și să continuăm mixarea până la omogenizare. La final, albușurile trebuie să fie bine mixate, asemenea unei bezele. După ce ați terminat de mixat, adăugăm toate gălbenușurile în albuș și mixăm la viteză mică până se omogenizează compoziția. După cum puteți vedea, avem un aluat moale și aerat. Acum urmează să adăugăm cele 2 pliculețe de cremă au lait cu ciocolată în aluat. Probabil că ați observat deja că acest aluat este unul diferit, deoarece nu conține făină. Acest praf de ciocolată preia rolul de făină. De aceea, neavând făină în compoziție, în momentul coacerii, aluatul nu va crește foarte mult, însă acest praf de ciocolată îl va face moale și se va combina perfect cu crema și glazura de ciocolată.
final, cu o spatulă, luați salatul de pe margini și mai amestecați pentru câteva minute. Puneți o foaie de copt într-o tavă, iar apoi turnați saluatul în aceasta. Nivelați apoi aluatul cu o spatulă și încercați să întindeți pe toată suprafața tăvii. Puneți tava la cuptorul preîncălzit la 200 de grade cu ventilație și lăsați pentru aproximativ 15 minute. După ce au trecut primele 10 minute, scădeți temperatura cuptorului la 180 de grade și mai lăsați pentru încă 5 minute. Când au trecut cele 15 minute, deschideți cuptorul și faceți testul scobitorii. Dacă scobitoarea are urme de aluat pe ea, atunci mai lăsați aluatul în cuptor pentru încă câteva minute. Dacă scobitoarea este uscată, atunci înseamnă că aluatul este gata. Acum ne vom apuca de cremă. Într-un bol încăpător, puneți cele 2 plicuri de cremole de vanilie și turnați apoi laptele, smântâna pentru frișcă și întăritorul de frișcă. Apoi începeți să mixați până când veți vedea că se întărește crema. După cum puteți vedea, la final am obținut o cremă fermă. Acum, cu ajutorul unei spatule, întindeți crema pe întreaga suprafață a aluatului. Acum ne vom apuca de glazură. Punem o oală pe aragaz la foc mediu și turnăm apa și zahărul tos. Și amestecăm cu o spatulă până când se topește zahărul. După ce zahărul s-a topit, putem adăuga untul, esența de rom și bucățelele de ciocolată amăruie. Lăsăm în continuare focul mediu și amestecăm compoziția cu o spatulă până când vom obține o glazură groasă. După ce glazura s-a îngroșat, o luăm de pe foc și mai amestecăm cu spatula pentru 2-3 minute. La final, cu ajutorul unui polonic, turnăm glazura peste cremă.
De preferat este să puneți prăjitura la frigider pentru 6-7 ore sau cel mai bine peste noapte. Știu că este un lucru greu de făcut, mai ales când suntem toți niște pofticioși, dar vă garantez că merită să așteptați pentru a savura o prăjitură delicioasă. Acesta este rezultatul final. După cum puteți vedea, este o prăjitură foarte moale și va trebui să mă credeți pe cuvânt că este și foarte delicioasă, iar glazura de ciocolată este extraordinară și o puteți folosi și la alte prăjituri. Dacă ți-a plăcut această rețetă, apasă pe butonul de like și nu uita să te abonezi pentru a fi la curent cu ultimele rețete postate. De asemenea, mă puteți urmări și pe pagina de Facebook, unde puteți să-mi trimiteți poze cu rezultatul vostru. Vă mulțumesc!